Viitorul în 3D printing, primul eveniment din România dedicat tehnologiei imprimării tridimensionale, a ajuns la Brașov. Aproape 100 de obiecte printate în 3D, printre care o secțiune a clădirii Comisiei Europene din Amsterdam, Castelul Bran, un braț robotic și proteze de mână sunt expuse la Muzeul Casa Mureșenilor. Expoziția va putea fi văzută până pe 24 septembrie, iar intrarea este liberă. Viitorul în 3D printing prezintă publicului brașovean aplicațiile creative și practice ale acestei tehnologii aflată în plină expansiune. Evenimentul prezintă formele complexe care se pot realiza prin imprimarea 3D, tipurile de materiale utilizate și modul în care pot fi optimizate printurile pentru nevoile fiecăruia. Aceasta este imprimanta mea. Este o imprimantă pe tehnologia Fused Filament Deposition, mai simplu pe română o imprimantă pe bază de filament. Imprimanta poate să meargă către produse mult mai specifice, să fie folosită în industrie, să fie un adaos la procesul industrial de prototipare rapidă. De asemenea, poate să meargă pe area de meșteșugărie. Expoziția își propune să dezvăluie potențialul revoluționar pe care această tehnologie îl are. În sălile Muzeului Casa Mureșenilor, vizitatorii pot găsi exponate din mai multe sectoare, cum ar fi cel industrial, din industrii creative sau cel medical. Aici avem protezele, chiar acestea se folosesc, știu că arată un pic ciudat, dar se atașează membrelor copiilor și sunt utilizate mai în toată lumea. Este un model care este open source de către copiii care au nevoie de proteze. Printre zecile de exponate se găsesc poveștile interactive produse de Tania Marriott din Noua Zeelandă, seria de vaze Libero Rutilo, premiată cu Platinum A-Design Awards, dar și o secțiune a clădirii Comisiei Europene din Amsterdam. Printre exponate se găsește de asemenea și o replică 3D a Castelului Bran, realizată integral cu un stilou special care folosește un flux constant de plastic maleabil. Este realizat în peste 50 de ore, cu peste 200 de filamente, cu ajutorul creionului 3D Doodler, realizat manual, pe verticală, cu mult tact. Proiectul încurajează interacțiunea cu exponatele 3D, dintre care multe pot fi observate de aproape de către vizitatori sau chiar atinse. Veți găsi în cadrul expoziției diferite exemple de-a lungul industriilor creative, din zona industriei medicale, din zona ingineriei, a materialelor fine. Muzeele se află într-o perioadă de redefinire a locului lor în societate. Suntem bucuroși că ținem pasul cu vremurile. E timpul să arătăm că în muzeu nu este loc doar pentru trecut, pentru patrimoniu, este loc și pentru viitor. Și proiectul propus de Asociația Scientifica din București este extrem de binevenit. Este o ocazie foarte bună pentru brașoveni, pentru turiști, să vadă cum arată viitorul. În completarea expoziției, în 20 și 21 septembrie, va avea loc un workshop gratuit de proiectare digitală și introducere în 3D printing. Cursul se adresează în special începătorilor, dar și tuturor celor dornici să cunoască modul în care este utilizată această tehnologie. Proiectul Viitorul în 3D printing este finanțat din bugetul municipiului Brașov.